Fiului și al Sfântului Duh. Preacucernici părinți, împreună slujitori, îndoliată și îndurerată familie și iubiți credincioși. Odinioară îmi povestea mitropolitul Bartolomeu faptul că, fiind în America, adesea era chemat la mormântări. Pe atunci era doar arhimandrit. Însă, una dintre mormântările pe care le-a făcut în America l-a marcat deosebit. Și anume, în primul rând, faptul că lângă mort era o singură persoană. Soția celui care a plecat din această lume. Care era foarte împietrită, n-a putut să verse o lacrimă pe tot parcursul slujbei. Însă, după ce s-a încheiat prohodul, când se ridică colacul și se cântă veșnica pomenire, atunci i-a sclipit un gând și i-a șoptit cântărețului, pe lângă veșnica pomenire, să cânte și în veci pomenirea lui. Și în momentul în care cântărețul a cântat în veci pomenirea lui, soția celui care a plecat a început să plângă în foc. Și răspunsul era acela că erau ardeleni. Și fiind ardeleni, făcea parte din viața lor această cântare bisericească, care doar în această zonă se cântă la slujba de mormântare. De ce vă spun acest lucru, acest amănunt? Pentru că viața noastră cuprinde în ea însăși și familia noastră, și biserica noastră strămoșească, și pe cei cu care trăim în comuniune, și tradițiile noastre. Și din tradițiile noastre sunt lucruri care ne marchează existența profund. Și acestea sunt vrednice de luat în seamă și de pus în valoare. De pildă, unul dintre amănuntele la care am ținut neapărat să mă refer astăzi este faptul că în fața noastră avem un om al rugăciunii. Lucru care l-am aflat de la nepotul dumneavoastră. Îmi aduc aminte și eu, cu nostalgie, și am încredere și acum în rugăciunile mamei mele. Însă în copilăria mea, după ce ne culca pe noi, copiii, pe ea, până adormeam noi, o vedeam în genunchi, suspinând și continuându-și rugăciunea. O mamă, dragii mei, și o bunică, bineînțeles, are o rugăciune pe care puțini oameni din această lume o poate egala. Călugării, de pildă, au o rugăciune, să zicem, specializată, performantă, și se străduie să ajungă la o rugăciune cât mai profundă, prin diferite tehnici. Însă pentru o mamă nu trebuie niciun fel de tehnică, niciun fel de școală a rugăciunii. Pentru că rugăciunea există în făptura ei, în ființa ei. Ea este plămădită cumva din lacrimi și rugăciune, din durere și dragoste și altele de acest gen. Deci, în fața noastră avem un om al rugăciunii. Rugăciune care trebuie să fim încredințați că nu s-a încheiat în această lume.
Dacă s-a rugat în această lume, se va ruga și în Împărăția lui Dumnezeu. Și dacă s-a rugat pentru cineva în această lume, și din Împărăția lui Dumnezeu, tot pentru aceea se va ruga. Și Dumnezeu, așa cum a ascultat-o pe pământ, o va asculta cu atât mai mult în cerul Lui. Și această nădejde avem, că este adevărat. Am pierdut o mamă, o bunică, o mătușă, un apropiat al nostru și un om drag. Dar am câștigat în cerul lui Dumnezeu un rugător pentru care noi suntem încredințați că Dumnezeu ne va binecuvânta. Și ne va aduce și mânghiere sufletească. Pentru că în asemenea împrejurări este necesar ca oamenii să fie mângâiați sufletește. Câtă nevoie avem noi în asemenea împrejurări de o vorbă bună, de compasiune, de prezența celor dragi, de gesturi care ne aduc alinare sufletelor și mânghiere nouă și celor dragi. Cu aceste cuvinte, în general mă doare sufletul la slujbele de mormântare. Pentru că am săvârșit foarte multe pe parcursul anilor de preoție. Însă, vrând nevrând, și din familia mea au trecut în veșnicie oameni dragi și foarte apropiați sufletului meu. Însă, dragii mei, am această credință ortodoxă, dreaptă, dreptmăritoare, că viața noastră nu se sfârșește în acest moment. Că viața continuă și este cu atât mai multă viață, pentru că Dumnezeu ne-a făcut pentru veșnicia Lui. Așadar, ne vom întâlni din nou atunci când Dumnezeu va socoti de cuvință pentru fiecare dintre noi, iar bucuria comuniunii de a trăi împreună nu va fi de 70 de ani, de 80 de ani, ci va fi pentru veșnicie. Ceea ce vă doresc din tot sufletul dumneavoastră și nouă. Amin. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului.